Am ieșit și eu cu Vasile Versace. afară. Mă duc să mă plimb. Toată mafia mea. Cu spaima Brainly. Bombardierii mei. Din mafia noastră eu te-i pe toți nepoții mei. Păresc cu lapte. Aute. Spagheta aia, ești nebună? Asta e pe suferință. Ești nebun? Că-s mafia. Clanul mafiei. Clanul orezilor. Cu Cruscu, cu nepoții. Cu femeile. E mai bună pula ca friptură. Ce bulbuși au făcut! Acum alți mai. Nu mai îmi dați mesaje că sunt minorul! Ce-ți poți să le dau eu? Că ele să tu le dă pula până în râgâie.